Salutare, băbăi, și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi ne vom juca Brawl Stars și m-am mai jucat eu în afară să filmez și vom face 3000 de trofee, cred. Și eu zic să începem. Uite că s-a băgat ceva nou pe shop. Stă să vă mai arăt ceva, băieți. L-am luat și pe Frank. Sau cred că l-am arătat într-un video. Cred. Dar l-am luat pe Frank. Și haideți să jucăm la duo cu care a fost cel mai ultim brawler de aici? Dynamite, ok. Se pare că avem și quest pe el, deci asta e un avantaj. Și cred că o să iau un mini chest din ăla. Și dacă vreți puteți să mă urmăriți pe TikTok, mă cheamă, cred că vreo... Iarăși, cred că am zis pe din ăsta cum mă cheamă. Un video ce mereu uit. Mamă. Bă, și ziceam eu, bă, să-mi iau pe asta sau să nu-mi iau, frate. Și bam! Mamă, ce bine am dat. Super. Ce ziceți? În următoarele sezoane se va băga un brawler bufniță? Sau un brawler cu craniu? Asta nu o să știe nimeni decât Supercell și... Habar n-am cine. Și da, nu uitați să dați un like, un share și un subscribe. Să apăsați și pe clopoțel. Așa. Să facem și noi acolo vreo 14 like-uri, că atât vreau. Vreau și eu 10, că n-am făcut niciodată. Bă, mereu eram obișnuit să pun un emoticon de la când terminam ceva, dar trebuie să mă obișnuiesc de chestia asta. What, am făcut un quest. Îl avem pe ăsta, care pun eu mâna. Îl mai avem pe... Stai, mă. Hai să-l facem pe ăsta cu Carl, că mai avem 5 de-astea. Ui, bă, dar sunetul ăsta parcă e lui Squid. Squid. Sunetul ăsta e Squid, numai că cu voce mai groasă și apoi subțiată, nu știu, habar n-am. Hai, băteți-vă între voi, că mie îmi place bătă. Păi la fiecare. Știi cum zic, știi ce zic, cum știi. Ia mai du-te, mă, de aici, că eu când îmi apăr teritoriul, mi-l apăr bine. Deep. Holy shit! No, am făcut cea mai prostă. Sau? Bine! L-am terminat? Ok. Sunt pe rapid în orice moment cu ultima tai. Ziceam de craniu este burniță, ca un cu burniță care este de unul cu craniu și unul care schimbă culoarea. Temperatura corpului. Mă găsim prin partea A. Unde e? Oh my god. Oare pe cine să omoresc? Hai să-l omorâm pe ăsta. Pe ăsta l-am luptat. Sunt Minecraftier.
4, ne mai trebuie încă 4. Eu vreau să le iau pe Bo. Chiar vreau să-l iau. Stați un pic. Facea... Ce, nu pot să pun camera, bă? Păi ăștia sunt mărlămoi, mă. Nu pot să pun camera, mă. Făcantule. Apa. El e un fel de eu în tu. Știu la ce te gândești, frățioare. Nike. Bă, dar ce ușor e să omori un microlar cu Carl. Îmi dai superul. Ești omorât de mine, știu că nu mai poți, asta o făceam eu mai de mult. Mamă, gata. Tu stai acolo, că stai bine. Ramos, stai acolo, Ramos. Am văzut pe cineva, vreau să mă duc la el să-i dau un pocel. Tu omoră pe ăla, eu omor pe ăla și eu îl omor și pe ăsta. Aoleu. Mai avem încă 3. Ce primim? Primim un big box din asta mare. Avem șanse să primim un din asta, să primim pe asta. Dar ok. Ține fixture. Bă, voi știți că, nu știu, s-a inventat un bug care mie așa îmi face mereu când joc cu el primo. Unii când îmi dau damage, când sunt cu el primo, îmi încarcă ultimata cu damage-ul care mi-l dă ei. Bine, nu știu să explic, dar ăia care au înțeles știu treaba. Că poate vi se întâmplă și vouă. Mamă, ce harababura asta pe aici. Dar văd că la alții e scârbă, domină. Nu. Pare că ăsta nu e scârbă. Și mi-e îngreață. Îți dau la pacaci. Parla che tu. Nu. Parla la că tu. Amina mia fecșărei. Au. Ce facem asta aici? Mamă, ce m-a speriat. Ce e sunetul ăsta, frate, de afară? Băi, ești prost? Băi, eu mă cac pe mine. Bă, ce-i sunetul ăsta, mă? Trag vecinul cu bărmașina că eu stau la ultimul etaj, ce naiba? Parla che du, haide. Ines. Câte mai avem? Încă 2, nu? Da. Deci cu asta aproape am făcut 40 de trofee. Bă, dar ce naiba se întâmplă, frate? Trage Putin cu tancul afară, ce naiba? Gata, la Bounty vreau să vreau.
Poate, de ce nu pot să pun pe cam ne face? Nu poate fi sat atunci când o aflu aplicația aceasta, camera foto. Ok, nu mai trebuie camera foto, am înțeles. Cred că mi-am făcut vreo 2 poze. Asta am făcut. Nu, echipa șarpe, veniți aici. Nu mai pot să o pun la loc. Păi, ăștia sunt nebuni cu capul. Mamă, cum i-am spart pe ăștia. Oh my god. 3 hituri deodată. Jack the pace. Bă, dar numai pe mine aveți boală, frate. Am uitat să-mi dau super, e super. What the fuck? Șterpălăuzicadio. Oh my god, sunt fanul tău numărul 1. Nu știu ce pun aici, poate că aici. Nu. Te rog. Jessie, nu muri. Ce mă zberea. Măcar 19, nu 28. Nu. Atât de secunde puține ne-au mai rămas. Dar nu știu ce are. Nu știu, focul ăsta în el. De rând, dar nu mai e la aplicație. Când la aplicație ne facem mați. Parlachedu. Shocking red, explosive. Bă, mi-ai făcut să-mi dau superul degeaba, ești mârlămoi. Pardon, mârlămoaică. Ui. Match over. Yes! Da, și cu ăla facem 50. Nu vreau să mă joc cu Pare ce o să vorbim noi din chestul acela. Parlachedu. Mama, holy shit. Eram atent la ceva și mă duceam după la What? Am dat 2 hituri simultan. Hai, mai muchachos. Perlitos. Michael! Holy shit! Fuck you, bitch! Energy! Nu îmi vine să cred că n-a murit. Deci, moment rar. Ești nebun, adică? Deci n-a murit. What the fuck? Deci n-a murit. Am făcut quest-ul de 500. Silvery. Ce ai făcut, văruțul? Da. Stați un pic că vreau și eu să mi-l încarc pe Gigel. Test. Să vedem pe ăștia care au mai puțin. Care al meu să... Da. Bine, băi, și din păcate astăzi n-am făcut 3000 de trofee și na, bine, noi ne vedem data viitoare. Eu am fost
Zlata George sau Papi, vă salut, bye, bye!